Tipă, dacă poți. Păi tare, vă rog. Încep cu asta? Da. De ce să numesc pe WordPress și despre avantajele folosirii în PPC. Mai tare. PPC ca amatori, nu ca profesioniști, ca profesioniști, adică și profesioniști folosesc WordPress, dar mai mult ca amator. De ce WordPress? Mă, de puțin mai câteva de asta mai așa. Începător. Este search engine friendly, adică dacă nu am o procedură la SEO, e ok să folosesc platforma WordPress, decât altceva, Joomla, să știu altceva, ce să ne complicăm viața. Comparativ cu, se poate să vorbim în timpul discuției, da, adică da, da, foarte da, mișto da, discuția ta, că am putut să, la locul, adică comparativ cu cine e, adică e mai friend de a... Joomla, de exemplu. Joomla, dar e cel mai nesigur dintre toate. Joomla are... Tot ce ai făcut, foarte complicat, am încercat ce să fac, am înțeles. Deci, nu foarte mult timp până să înveți să să stăpânești. Dar nu muncesc foarte mult să le descopere bug-urile. Am avut acces și eu din WordPress, obținut din WordPress. Dar sunt foarte multe. Să aveți probleme. Și asta nu se chinuie de mult. Nu se chinuie atât de mult. Dacă unul dă, își dă silința să-mi strici un WordPress, dar nu-i tare, deci viața aia scriu până la urmă. Nu, dar știi, viața nu cred că e atât de dezvoltat încât să gândească hai să-i stric pe adică, în general... Cristian, tu o să ai o din asta cu database backup ceva? Cu database backup un plugin. Caută în funcție de versiune. Te completezi. Am văzut ceva de masă. Întâmplător după versiunea de WordPress și ajunge și... Da, e stat. Deci nu e care cineva ceva pe tine. Da, gândește că, în general, oamenii care caută bug-uri sunt cei care vor să facă... Să monetizeze cum e. Și sunt foarte puține, să spunem, site-uri în Joomla și alte CMS-uri în comparație cu WordPress. Gândește că WordPress sunt milioane de site-uri care și în momentul în care tu găsești un bug în WordPress și poți să... te folosești de el să spunem, de exemplu, să faci un XSS în site-urile respective ca să-ți pui un virus acolo ca toți să infectezi pe toți vizitatori, automat e foarte ușor să-l răspândești. De asta zic. Da, într-adevăr. E ușor să folosești tocmai de asta. Nu, deci XSS, da. Exploit. Să fim Exploit. De ce sunt, să îmi primești mail-uri cu toate spam-urile, datorită unor botnet-uri care sunt niște rețele de sute de mii de calculatoare. Nu uite pe cine sunt datele. Nu, ideea e că... Cunosc pe cineva care face chestii foarte fundamentale. Și ideea e că el să... Cum să zic? Deci face o rețea, un bot, care după aceea să... Până acolo la noi, ia pune super care e foarte folosit. Și după aceea arată un link. Cum mi-a spus, s-a întâmplat, mi-a trimis un link și pe era un că n-avea instalat Flash Player 10 și nu știu ce și era acolo click here to install Flash, era un jutucă care l-a pus el. Era un mod de mici. Ăla se instalează, după aceea se spomează din nou mai departe. Și mai trezești un iepuraș care a dat și a dat click și a instalat și așa mai departe. Da, dar se întâmplă și nu mă dată. Date bancare, furate date de logare în conturi de Gmail, chestii pentru a le folosi mai departe să trimiți mail-uri. Cam cum astea, sau de ce știu? Tot ce înseamnă spread, așa. Și după aceea el ai spus cu e-mail-uri, să mergem mai departe, nu fiecare calculator. Hai să mergem mai departe. Și odată m-am dus la... Și a început să vin de la directorul ăsta, la catecul director, când am pus să te-am legat cu Mike. Și a început să vorbească despre cum fac ăștia cu cărți. Vai de cap! Deci a început să zic, ok, acum mă duc, îmi schimb toate conturile, nu mai iau niciun card, nu mai vreau să aud de platou online. Și ce spunea că se întâmplă, cum să uit cu camera de lua pe fier și spozează. Da, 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 da. Nu, nu. Deci, adică spunea că există foarte multe pericole și chiar antivirus și protejează, știi? Da. Dar nu vreau să, deci chiar nu vreau să trăiesc într-un lume. Deci, îmi pare accidentă, mă, da. Și wireless, rețele de wireless, foarte periculoase. Hai să mergem mai departe. Comunicare pe porturi înseamnă pericol de informații, de leaking de informații. Orice înseamnă porturi, la urmă da, da, eu odată, da, cum am acoperit să webcam-ul la cameră, am zis că poate să uit cineva la mine. L-ai colorat poate. Erai făceatul LED? Mi s-a activat webcam.
Așa e întâmplător? Da. Deci am avut, am avut de noroc că tot așa țin, îl țin uchi, dar a prins ledul ăla. Deci acum 10 ani de zile, dacă pot să introduc așa o mică glumă, era foarte popular Ircu și Ireceu. Și vreau să spun, frate, cu Ireceu era... Problema, de ce să mai, tot ceea ce însemna social media în momentul respectiv, era la IRC, în ce canalele, România, în România. Am fost eu și am vrut să fac, chiar voiam să spun pe blogul meu zilele trecute, să spun că s-a pierdut underground, a plecat. Știi că era serverul de underground, undernet. Și era undernetul și intrai pe România și întrebai. Pe care zicea, selectai că 30 de ani. Frate, deci era, știi că când intrai acolo, parcă ziceai că e Matrix când a luat pastila aia, basta. Asta era ceea ce simțeam eu comparativ la momentul respectiv. Mai presus de asta, fiind foarte folosit la momentul respectiv, erau extrem de multe bug-uri pe care le băgai. În fine, era un cod, eu aveam un script dintre ăsta care se numea takedown. Era foarte mult, vedeți seama, aveam atunci 17 ani și pe aia. Era foarte, așa takedown se numea script. Păi, și făcea tot felul de smecherii, în fine, cele din urmă aveau un cod, pe care dacă îl băgai și el altul și îl băgai, dar tu puteai să faci până la toate, până să le închizi calculatorul, să iasă. Să-i închizi rău, ăla era să de tipul de fruct pe care le făcea, foarte bine le făcea. De exemplu, aveai 7-8 boți. Așa făceai, vedeai slice. Era slice 2, slice 3, în fin. Eu m-am prins pe ziua cu orice asta, dintre femeile alea care vorbeam. Erau bărbați. Ei, și vreau să spun că la momentul respectiv era o fiță maximă să te apuci să bași codul. De exemplu, erau chestii, domne, votează, nu știu ce, sau intră să vezi pozele mele XXX. Adică erau cu alea care, atunci era, știi cum era așa, unghia mica spam-ul, ulterior s-a dezvoltat, dar atunci când băgai așa ceva, toți vreau de-a click. Vreau să fi gândit, știi? Da, americanii ai văzut că vindeau cu Mirc? Eu acum îmi dau seama. Erau filme pe Mirc. Tot ziceau. Deci erau filme, erau filme, pe bune, îi ziceam acolo, știi? Să mai avea piraterie de atins. Pe 97, pe 98, așa am văzut. Eu am mai folosit doar Freenode și pentru cei care lucrează înainte de developer. Sunt canale pentru... Ideea era că și la momentul respectiv era antivirus. Firewall-ul încă era o chestie foarte abstractă, așa. Vorbeai de firewall ca și cum ai venit vorbit de mașină pe hidrogen. Canalele pe ea bun n-au pensat în cetul românului. Da, nu. Am intrat și pe cetul, dar nu era fan, nu era același, da, același da, fan. Da. Băi, când intrai pe România și vedeai lista aia când așa și mai vedea un Netflix, știi? Și vedea Netflix în timpul respectivă să rupea un conexiunea unui alt. Băi, și vedea Netflix, părăseau tot și rămâne 8, frate. Și era fericit și erai 8, de cât așa, când aia pe ce era? Era să fii operator, de ce? Că să poți să dai pe altea parte. Știi? Era ca noi pe Eurovision, adică știi noi ce obiectiv avem pe Eurovision. Și canale 90. De ce? Ca să fim invitați și la anul când vrem vrea să facem ce? Să ne clasificăm în 50. Așa și cu asta e. Același lucru e și tot. Dar ideea este că, dacă ar fi să revenim la faptul că noi plecam toată discuția asta, toată gluma asta, din perspectiva lucrurilor negative care se pot întâmpla și cum totdeauna lucrurile negative sunt, mă rog, exploiturile și toate bug-urile respective sunt cu pas înaintea antivirusurilor și a file-urilor. Dar este absolut normal să fie așa. Pentru că altfel nu s-ar dezvolta ele. Deci n-ar mai exista, muri de foame. Deci sunt laboratoare, eu cunosc, am cunoscut care sunt executivi, au fost executivi în companii mari de antivirus. Sunt laboratoare care creează virus. Nu știu dacă tu știi lucrurile, dar sunt niște chestii intrate. E la fel cum orice echipă mare de fotbal. Au, deci o echipă mare sunt de Manchester sau știu de real, care au o bucătărie proprie de dopaj. Care face exact la limită să picăturile respective. Să nu dea până când am mai mult. Exact la fel fac și oamenii respective. De aia ține zile. Pentru de camofort cât să nu iasă pe... Pe țavă. Gândește-te că ăia se numește fine tuning, adică diferența pe care face ca la Formula 1. La Formula 1 diferențele de traseu dintre toate respective e de o bandusină de secundă, se cinci. Deci fine tuning se face până la nivelul de băie foarte mare. Gândit că dacă prind culoarea verde la spoiler, s-ar putea să meargă mai repede mașina. Așa și cu ea. Hai să vedem, îi dăm o aspirină de 200 de mai devreme, s-ar putea să dea un gol în 83. Adică toate, toți parametrii ăștia, toți parametrii ăștia, reglabili sunt atât de bine. Mai mult, față de ce? Sunt atât de bine codurați și atât de mult poți să faci fine tuning, încât, na, absolut tot ce contează. Echipele de fotbal, că echipele de fotbal, dar în ciclism e ceva mare de treabă. Bă, nu e. Știi că în fotbal este pentru că sunt cei mai mulți bani, dar și în ciclism abia acum a început să vadă că, de fapt, se dopau aia. Imaginați cum era cu 40 de ani. Și acum 40 de ani ei făceau cocktailul cu testosteron. Ce vrem în seara asta? Cu testosteron. Deci, ce mai după aceea? Da, nu, nu. Da, nu. Industria, cred că e mult mai mare decât unul. Sunt supra-oameni. Deci ai fi un mic exemplu că și în automobilii sunt. Deci ei au injecții, îți dau injecții cu adrenalină. De exemplu, se făcea adrenalina cu 20 de ani.
în automobilism. Adică ăla să fie, frate, când stă mașină, să mai fie și mai dădeam de trei pedale pe lângă alții. Mai aveți? Începem. Da, nu trebuie uitat că jucătorii de sunt antrenorii de azi. Da, și asta este adevărat. Uite, de exemplu, iar ca să mai continui, era un moment dat o dezvăluire. În fine, jucători de fotbal care aveau la tot felul de echipe din clasa obscure, de până categorie, de până Liga 2, și care povesteau ei la un moment sub protecția normatului, le-a povestit, noi ce facem asta? Păi uite cum facem noi antrenamentele. Vine domnul antrenor la noi, mâncăm tot și după aia ne dă câte un pumn de pastel la tot să luăm. Eu n-am vrut să-l iau. Eu am obosit după 20, dar colegii mei de jucătorii, colegii mei, nu se mai zicelau. Mi-a trebuit, nu spunea că nu-i ajuns să iei pastila. Și chiar părea, adică a fost protecție pe cumul rău. Nu mi-a zis ce da, fie ea. Nu mi-a dat cu doctorul. Da, ce asta e. Gata? Hai, deci mai departe. Zine că search friendly, user friendly. Nu, search friendly e cam ceea ce a zis Vlad, că trebuie făcut manual, cu H1. Deci la H1 e... La H1 e problema de temă. Depinde cum faci ADS-ul la temă. Dacă ăla e designer, se gândește să facă o temă, s-ar putea să greșească la faza cu H1 să nu o pună în titlu. Dacă nu, o să mergem ușor pentru creată manuală. Dar search engine friendly e cam ceea ce ai zis Vlad să facă. Monetizator. User friendly e ușor de postat, față de CMS-urile clasice. Ușor de instalat plugin-uri, dacă, nu, dacă știi cât de cât să instalezi și pe ceva. Ușor de instalat teme. Dacă vei cineva care trebuie să se facă. Un avantaj foarte mare al WordPress-ului e numărul foarte, foarte mare de plugin-uri. Da, plugin-urile într-adevăr. Pentru că ușor de postat e să postezi și din jurnal și din grupa ăla. Are aceeași chestie. Pentru un utilizator normal. Mai greu de customizat. Deci partea de user friendly. Interfața de administrare la WordPress este excelentă. Da, și la celelalte, și la jurnal. Deci dacă vrei doar să administrezi conținut, și la jurnal și la grupa poți să faci. Problema acelor de tot este din momentul în care vrei să-ți instalezi câteva plugin-uri ca poți să vezi să-ți instalezi o temă. Atunci, într-adevăr, începi să vezi mâine de post, să ai capul de fereți. Dar până acolo mi se pare la fel de ușor. Ușor, moderat, cu comentarii, cu ce mai multe oameni fac acolo. Închidem postul, spunem atât. Setările pentru ăsta de structura URL-ului, care a zis și Vlad de ea, dar nu, era de făcut precizarea că un URL e cât de cât scurt și fără să conțină deloc cuvinte inutile. Dacă s-ar putea și fără HTML asta. Cum recomandă? Nu, eu recomand cu HTML. De ce? Pentru că eu chiar cred că roboțelul lui Google știa HTML și interpretează HTML-ul ca fiind o pagină. Și consider, în continuare, părerea mea, este că dacă tu simulezi, practic, o pagină HTML, ai șanse ca el să vadă fiind canon, bineînțeles, în mod de live, cu puține liniuțe, cu... respectând toate regulile, fără multe devoluri de consider că e mai bine decât să-l pui la liber așa, fără nimic. Pentru că un fișier pe care îl încarcă are forma un HTML. Dar orice fișier și pe HP-ul și ASP-ul și fără extensie și pe HTML-ul, toate aceeași chestii, toate sunt HTML-ul. Deci chiar nu are nicio diferență extensia aia. Da, da, dar tu îl schimb extensia, el îl vede ca un fișier. Eu, bun, dar toate fișierile sunt HTML-uri. Dacă eu pun licenția HTML-ul, să zicem. Dar nu e redundant cu HTML. Păi nu e redundant, dar nici nu e util. Nu știu, eu consider că aș putea să-l păcălești în bine, nu știu, adică... Dacă eu pun extensia, să zicem numele meu, sau o altă chestie, m-ar ajuta în... în SEO, în căutare? Eu cred că nu știu. E inadecvat. De un gram dacă îl pun sau nu îl pun în fiecare. Da, asta e fine tuning. Era o idee. Da, e fine tuning. Care oricum n-ai cum să-ți dai seama. Pentru că în SEO e așa ceva... Aproximezi. Se mișcă valorile și tu încerci, nu știu, să vezi o frunză dacă se duce mai în spate sau mai în față. Da, nu prea ai cum să-ți dai seama. Adică trebuie să faci modificările mult prea fin ca să-ți dai seama, bă, uite, modificarea asta, că am pus eu cu HTML în loc să pun de, în loc de numele meu, cum se pune tu, și e ok. Și să faci la mai multe site-uri, dacă chiar vrei să faci o concluzie cât de cât obiectiv. Dacă faci la site-ul tău, s-ar putea ca ceilalți să facă ceva greșit și să reiei problema. Tu schimbi asta, dar nu știi care e asta. Rezultatele poți să le vezi în momentul în care concurența ta stă pe loc. Să zic că poți să zici, da, mă, uite, asta e mai bine, am un rezultat mai bun, că am modificat, nu știu ce. E ca fizica cuantică, nu știu concurența. E la fel de simplu ca fizica cuantică. Nu, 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 fizica cuantică e puțin mai exactă. Deci discutăm despre asta, dacă vă fascinează, deci avem teoria, de ce știu eu, zice că e bine să nu ai nicio extensie, dar chiar nu are nicio importanță dacă HTML, PHP, ASP sau orice altceva, e preferabil să nu ai nicio, din ce știu eu. Pune întrebarea, de-a.
Asta era ce vreau. Domeniul canonic, în afară de ce ai zis, chestia aia cu vremea. Stai, Martin, cum vrei, cum sugerezi să fie structura la blog? Da. Dacă postez mult sau puțin, depinde cum postez. Dacă postez puțin, e ok numele site-ului slash numele postului. Da. Dacă postez mult, depinde cât de mult. Dacă postez foarte mult, de 5-6 ori pe zi, poți să pui și numele zilei. Numele site-ului, numele... Anului? Anul, ziua, anul, una, anul, una, ziua. Dacă nu postez des, e ok să pui decât anul, luna. Dacă postez mai rar, anul și atât. Uite, aici eu aș zice că dacă tu adâncești poziționarea URL-ului, te defavorizează. Da. Aș pune mai aproape, adică aș merge că postez mult sau puțin, aș pune categoria. Procent, postname, procent.html. Ca canonic, na, în permalințul SEO, SEO e mai bine să n-ai an și lună, că nu te ajută, nu prea caută lumea an și lună. Ca un motor de căutare să citească titlul tău. Titlul tău. Pentru că acolo sunt cuvintele cheie care te interesează. Ce se întâmplă este atunci când nu faci managementul conținutului propriu, când nu faci tu managementul conținutului și ai conținut editat de altcineva. Și atunci titlurile care sunt scrise nu sunt optimizate și implicit când faci postname, când faci URL-ul, și atunci ce mai bine decât să ai dată plus... Deci până la urmă și la magazin online, să zicem. E mai bine să ai domeniul slash și numele produsului decât să ai domeniul categorie numele produsului? Nu știu, la magazin online aș zice că merge să ai categorie. Pentru că... Depinde și la ce nivel ce faci, e. Adică dacă mai ai un sub-categorie... Să pui într-o categorie din care face parte. Atunci... Dacă se primă prin sub... Să faci... Sub nu. Până la urmă, gândește-te la user experience. Adică, da, lui e foarte ușor dacă să spunem că nu găsește în site, să fie dus, să aștepți și s-a dus un... Pentru tine. Da, nu, dar și pentru, și pentru oameni. Da, dar nu e logic. Adică toată lumea folosește directoare, că până la urmă de aici s-a pornit. Da, da. Faci director și te duci un nivel mai sus. Deci... Nu, bine, dar directoarele nu scand de moz, atenție. Deci directoarele nu scand de moz. De moz directoarele sunt... Pentru că eu am sau... Păi mai mă gândesc... Ai alte experiențe și te duce ca da, mult mai multe lucruri decât unul care săracul a intrat și l-a căutat prima oară și crede că până ne copilul din unde la AdWords, când încheie în campania lui, când zice că e căutat, îți dai seama. Da, dai seama ce level avem client. Dai seama ce level de pe piața de România, știi? Pe piața de România. E care vindea aspiratoare și care... Mai puțin și pasta de aia. Mai e o chestie, cauzabilitate, e ok să pui 2009, 1-0. Deci eu, aș pune, eu pun mereu anul și luna, pentru că cineva găsește mesajul meu. Și nu, și vreau să văd, deci când te găsesc la Google, vreau să văd de când e mesaj. E cauzabilitate. Da. E așa, așa. Asta e cauzabilitate. SEO, SEO e cel mai bun. Nu e aici. Nu, nu e aici. Doar deci să fie fără, da, deci poate mod bun, da? Fără, direct postmate. Scuze-ne că ne-am întrerupt, dar SEO, strict SEO, e să scoți ieri și mod. Da. Dar cauzabilitate și oameni și așa, știu cum e deranj mic, adică bagă de ori în astea, dar pute de preții și... Bă, vorbiți pe rând. Pune la urmă. Ce? Pune după postii. Nu, dar toată lumea, nu mai e logică, toată lumea pe WordPress face așa, nu am urmă și postii. Nu mai spui, dar pune de tot, ce pui înainte? Faci postii și nu spune, dar nu omul respectiv. Dar acum a vedere minuț, tragi că eu am format foarte din curând, dar nimeni nu făcea bine. Pentru că ai chestia de uzabilitate, de când e link. Eu mă gândeam foarte mult de azi, decât dacă ai prea mult. Cred că te avantajezi destul de puțin, ce zici. Când începe poziționează mai în timpul cu cheie rămâne? Ce spui tu? E că rămâne cheie, n-apare aici, dar apare cu două cuvinte mai în stânga. Da, dar așa ne-am pe lume, nu ne poate să-și cumpere pe lume. E ok ce zici, dar adică cauzabilitatea prefer să fie supra clasică, site, an, lună și nume. Cauzabilitatea ca SEO. Respectiv prin keyword-urile. Da. Nu cu bar, dar urmează level de adâncime în site. Și chiar e level de adâncime. Știu, dar nu, ea și evita level de adâncime, pentru că tu ai odată anul, odată luna, odată ziua și ești deja la al treilea level de adâncime. Și n-aș merge așa departe. Aș pune cu
data ca să folosesc usability-ul, dar aș pune post name-ul înainte ca să fie proximitate aproape de rădăcină și numele cu liniuță cu, și data cu liniuță ca să păstrez ideea de hai să văd de când e postul. Dar iar. Și asta depinde și de domeniu. Și de raportul cu domeniu care are chestia asta, nu chestia cu www-ul și fără www-ul. Să, mă rog, chestia programată și exact pe post zici mai bine. Să dai mai direct după www către site-ul fără www sau una din două. Una din două. Da. Webmaster curți o soluție bună de a-ți face asta sau bine. Dar nu îți faci niciodată. Și modrivei. Deci nu bine să faci și de la început. Bine, dar să știi că nu toți avem... Nu toți putem să nu, dar e cât de cât simplu, cât de cât o chestie copy-paste. Atat chestia, dacă ai acces la FTP... Da, măi, era o chestie. Eu știu să modific în... Deci nu știu de alea cu combinații cu... punct și virgulă, virgulă, punct, plus, minus, nu știu ce, dar... Este o șteluță. Oricum, hai, așa, robots.txt, dar nu știu ce e, se uită vază la Google și de la Yahoo, când mai vin acolo să vadă ce e. Sugerezi să-l faci manual sau să... Cum? Cum este? Ce? Depinde ce faci cu el, pentru ce, dacă e pentru un blog, dacă e acolo de mult. Nu, nu, dar mai întâi ce am întrebat și ea, dacă generează automat sau vreți să fac ceva manual. Îți generează automat ceva de genul să lasă tot site-ul. Dacă n-ai nimic, e ca și cum ți-ai lăsat tot site-ul la indexare. La blog e ceva mai complex, pentru că eu nu sunt la fel de la ei. O dată ce tu postezi undeva, postul apare în trei locuri. O dată la categorie, o dată la detaliile care le ziceți, o dată la dată. Asta ziceam eu de blogger. De blog? Până nu fac loc cu categorii, dar să nu... Să pui, da, e ideea să pui locul pe care... Nu spune automat. Nu, e ți-e pui, nu, ți-e pui sigur. Blogger, plătează-mă din ăla. Blogger, nu, blogger, categorii, da. Aici zice, vizuză la mei, independent. Pentru poți să iei să-ți obțin să mă mulți. Cine? Nu, e un blog. De orice nu le pare, nu pare să se întâmplă. Sunt și de plugin la chestia mai prădere, care îți fac robot text-ul. Vreau cum e, e o chestie să-ți-l faci, să nu-ți lasă când ne vizită pe acolo cel puțin chestia aia cu alții. Vian, ne-ai zis tu prezența în discuții că apreciem asta cu robot text-ul, poate ne pute așa. Mai o pagină după ce? Ce? Vezi? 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 Așa zici și nimeni. Eu nu înțeleg. Ai văzut? Ai văzut? Dacă am ajuns la site-ul, pot să fac și o completare mică? Da. Ce după ce termin eu, faci asta? Zi, zi. Mi-am zis, dar nu zi, dar noi completăm la ce zic eu. Dar mai este foarte multe pagini. Da, la site-ul cu tixele, ideea să știe cum am cât de des se adaptă la site-ul tău și cam ce dau de nou. Poți să dai prioritate. Ideea e pentru că trebuie să-ți faci și un plugin, ca nu ți-a pus să dai screen. Dacă ai magazin online, există același plugin care pot... Cum are Olivia pe site, are și el pe, are la da, la magazinul online, place mă obsese cu asta, e aceeași plugin itmeler.site-map care îți plătit, dai $20 acolo și ți-l copiezi pe server și se updatează automat. Am avut o întrebare asta la cineva. Cum? Dai bani? Dai $20, dacă ai site-ul mai mult de 500 de pagini. Foarte tare serviciu. Da, dacă, să, dacă ai mai mult de 500 de pagini. Da, spui chestia pe server, ce-o copiezi. Și el ce, ce face, ți crolează mereu site-ul. Da, scrolează mereu exact cum face plugin-ul de... Adevărat, așa, optimizarea imaginilor care a zis-o exact. Dai titlul H1 dacă temele nu sunt cu H1. Se poate verifica simplu chestia asta din user source. Încă n-ai nevoie de la orice instalare asta ca să nu uiți de... Hai nu, că ai trecut prea repede, să ai trecut și mele, că prea zi. Acum, dacă toți suntem în discuția asta, hai să introducem în discuție elementul site-links. Care e extrem de plăcut pentru ambele variante, și pentru SEO și pentru PPC. Site-links. Cum facem ca să afișăm în motorul de căutare site-links? O, David, cum o facem să afișăm prin pay-per-click, prin network și cum facem să o afișăm prin optimizare? Site-links nu facem să lansez prima dată. Site-links sunt alea care îți apar la primul rezultat. Câte 6, 7, câte 6 sau 8 rezultate? Alea se fac și cum? Trebuie să ai un link, deep linking foarte bine. Da, deci, structura paginii, structura, arhitectura paginii este extrem de trebuie construită, deci arhitectura informațională a site-ului trebuie făcut, trebuie gândit la bun început pe teme și pe grupe, exact cum faci campania de pay-per-click. Și zici, ok, aici am servicii și după aia am pac, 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 exact. Influențează, după care faci site-ul. De faci un site web HTML, ăla vechi. Site web ăla care era pentru user.
cu rădăcini. Da, și testat toate chestiile astea și... Mult citite, n-am... La campanii de AdWords... Și la campanii de AdWords sunt, există opțiune. Poți să o faci așa. Ce? E de cât teoretică chestia asta. Exact despre ce zicea. Aici, vezi, a ciupacul despre... Uite, vezi? Nu, aia, aia e bună și aia, dar mai asta... Caută-mă la mine, pă, stai, caută... Păi și asta e bine, înseamnă că ai intrat pe mare. Nu, asta ce înseamnă că ești autoritar pe... Asta. Ești autoritar pe... Ești o autoritate pe cuvântul ăsta cheie și din cauza asta ți-apar. E foarte greu. Trebuie să ai foarte, foarte multe link-uri către tine cu ăsta. Din cauza asta, pe Lingo, ăsta citacul apare... La autoritate. Dar în schimb, ziceai de AdWords, asta nu e important. Ok, este important să ai autoritate. Ok, ia să ai autoritate pe cuvântul respectiv. Dar dacă site-ul tău nu e construit, nu ai o arhitectură informațională bună, da, nu, n-ai cum. Nu, dar unde e autoritate, nu cred că poate. Deci uite la ciudacul are, despre ce îmi facă scârba, și despre ce sunt astea. Categorie. Alea de obicei sunt liste, sunt liste neordonate. Alea de obicei sunt liste neordonate. Cuvântul cheie care e relevant. Mi-chiar îmi place, da. Online marketing mix. Îți caut așa. Online. SEO-PPC apare și cum SEO-PPC apare chestia. În general, e foarte greu să optimizezi pentru un cuvânt cheie general, sau poate, știu, parcă pentru, intră pe google.com. Și în general, trebuie să dați foarte numere de mari, sau atâte, știi? Trei aici, trei mari, și trei mari, pentru cuvântul respectiv. Dar adevărul este că nu am mai ales. Nu, nu, nu. De fapt. Apărea înainte, pentru news, CNN apărea cu... apare și acum, AdWords. Uite, vezi, da. Apare, da. Nu chiar. Dar înainte apărea cu... ăsta. Reduce CNN. Păi dacă... Da. Deja simt că... Dar refer, e foarte greu să apari pentru... Deja simt că... În general, ca unul. Dar în schimb... Dar deja apare, deja s-a rezolvat și cu CNN. Da. Dar nu mergi cu toate conturile. Pofim? Nu mergi cu toate conturile. Păi asta e chestia, că nu e în toate conturile, că încă e în versiune beta. Și dacă e beta, eu am văzut un mail cu conturile care au suspens foarte mari. Mari. Da. Asta e. Acolo se oferă posibilitate. Aia ți-a pas 6 link-uri. Plus, la Ivisca acum. Ți-a pas 6 link-uri. Să par categorie. Asta e foarte avantajos pentru că îți dublează anunțul. Deci ai și plus când ești sus în primele 3 poziții. Te ocupi acolo super loc. Interesantă. Și chestia asta a fost modificată. Da, exact ce faci în urmă, apărea înainte la news. Dar acum am văzut că doar simplu. Continuă? Ce mai departe? Google prezintă raportul ăla, lui cum a făcut el să apară. Să explică mai bine. Bine, el niciodată nu o să zică contează vara asta. Oricum, sunt de acord că e important să ai o linking intern ca e... să apare așa. Cel mai important e asta, să ai... Ai foarte multe link-uri cu ancora restrictivă. Da. La unde ăsta la inis. Cam tot ce-a zis. Nu, mai am. Păi să vezi? Încearcă să dai robot. Ai, chestia aia acolo, cu aerobat. Da. Nu mai există. Ce-i cu robotul? Era o chestie, era, dar nu mai, pe primul loc, iRobot. A, primul loc? Primul loc. Olivia, ne-ai zis că îmi primi și mie aia cu Google Local Business Center. Nu ce-am zis? Nu. Wiki? Dar nu știu nici de cât ți-am zis, da? O starea pe Wiki, dar poate să-ți atragă... Ai zis că îmi primiți aia. O starea pe Wiki. Cu nou follow, dar fără este cu nou follow, dar toți care... Ți-ați
ți-ați băgat firme în loc în business center? Am avut discuție și cu Vlad. Da? Da, dar nu în local business center, că nu există. În România nu există. În Google Master Tool, nu? Am văzut. Apropo de local business, există pe local business Republic of Congo. Google Maps? Și România nu e. Bun. Google Maps, Google Earth? Of Congo, da, nu e pe local business. Congo e, România nu e. Așa Google Checkout, că erau toate... Te poți să-ți adaugi Google. Da, mă înțeleg, da. Profile și România nu era. În site-ul tău. Google Maps. Nu, nu. Te poți să se editezi în Google Maps, să adaugi... Cum se zic, cum se zic? Ce întreabă ea? Uite tu? Cum apare local business center? Dar nu, dar nu apare. Cum îți apare firma? Cum editezi în Google Maps? Momentan, poți să editezi firma. El face editare la Google Maps. Da, și cum? Cum te deci, momentan, poți să-ți pui filmul pe Google Maps, dar fără link, deci doar ca să fii prezentă, folosim Google Map Maker. Adică așa. Da, Google Map Maker, asta era. Și asta, poate apare și asta? Da, apare, da. Dar apare că am spus numai numele filme și telefonul. Deci nu... E mai mult, e mai mult fă, pentru awareness și ca să fii prezent ca business, dar nu ca link ca să-ți faci un serie. Nu mă refer dacă... Ok, îți dau un mail. Fă un tutorial în română? Da, și japonez. Nu pune-mă pe site, aici, nu pune-mă pe site. Nu, oricum vreau să fac un... Ce-i asta sharing de informații? Să vină la lumea SEO pe PC să am informații. Nu, aici apare? Da, da, da. Da. O să facem un demo. Eu nu, o să facem un demo. Dacă vrei să afli, dacă vrei să afli cum să așa, vino la mine. Bine, Laura. Cine primul? Iată, înapoi. Și întreba colega lui Vlad cum te optimizezi pentru chestia asta. Da, asta e o întrebare mea, cum optimizezi pentru chestia asta, deci? Să apari prin. S-a făcut o linie de aia tranjată. Se schimbă poziția. L-am avut tot puțin pe anumite cuvinte, se schimbă. Deci nu sunt constante pe Maps. Dar nu mai verificat chestia. Ia, dă-i și pe webdesign. Deci, Vlad, deci pozițiile pe Map Search nu sunt atât de constante, ca să zic așa, între ghilimele. Nu sunt pe Google Search. Pe Maps... Ia, dă-mă jos, dă-mă jos. Momentul care am scris eu firma, apărea în primele două. Puteam fi zi, dar dacă dai mora, cum te-ai pe pancoșetici de național? Am pus la după crata pe cer. Păi mai acolo. Am făcut un local din ăsta și apărea. A, bă, te-am mort? Uite, mă, că te duce la site. Păi, mă, punele, da, dar uite, de exemplu, pe asta am te duce eu. Uite, acolo sub, scrie maps. Păi te duce, mă, pe site. De ce te duce pe site? Nu te duc toate. Vrei înapoi. Păi, pe mine trebuie să te pancoșetici de național. Deci fii Te duce, nu, ăsta nu duce, te maps.google.com. Dar nu mă interesează, de ce e ăla cu primul duce? Păi asta e, deci gândește acolo ce super business e, că e pe primul loc în Google, plus că e lângă o poză care îți atrage foarte mult gândirea. Păi asta zic. Poate e plătit, poate e plătit. Nu, în România nu e plătit. Nu, asta deja a fost implementată prin start. Deci asta am zis că se poate cu maker-ul ăla. Da, dar apar chestia cu maps.google.com. Da, și de știe olimpiază chestia. Apar și foarte mult, așa. Și e, nu știu, cum, deci... Eu vreau așa cum apare primul. Uite, doamne! Pune pe site-ul meu. Eu pe Google, nu știi? Și Google. Da, e mai am consul de aia, de aia zic. Dar oricum, sunt... Ia mă, dă-l Buș București. Dă puțin Buș București, să văd dacă... Te aud de Adriana. Să văd că ea... Buș sau Buș? Buș. Buș. Uite. Nu, nu e aia, Buș Poartă. Nu e aia, Buș Poartă. Poartă, pardon. Asta e rău. Auzi, Olivian? Nu mai da. Dă-i doar ruși. Scrie doar ruși. Nu, dar nu merge mai mult. Ce se întâmplă? Nu am uitat niciodată. Stai să faci chestia asta. Ce să faci? Uite, acum, dă puțin pe când înapoi. Te rog. Uite, altă structură de adâncime, pe link-uri. Deci nu e cu sidelinks, cum ai spus tu, ci e un altfel de sidelinks. Puțin diferit. Tot aia. Ăla-i breadcrumbs. Ales breadcrumbs. Ales breadcrumbs. Dă-mi aici. Da, e la fiecare categorie în parte. Hai să mai zi de prezentare. Hai să mai faci o prezentare. Hai așa, printre picături.
dacă zici să pleci, ok. Aici e cu ce a zis Vlad, în afară de ultima chestie care tot Vlad a zis, dar o să zic acum. Scuze că nu poți să vin. Că nu e adevărat, să spun și de ce, că poți să fii un site cu autoritate, care să scrie aceeași fire după 5 minute sau după o oră și să apară în data asta. Dacă ești primul, nu, n-am zis că nu e total, rămâi în prima pagină. Sau mai sunt știri, site-uri de genul pe scurt.ro, care agregează informații de la alte televiziuni, știri și așa mai departe, ziare și așa mai departe. Și da, da, eu îți mai spun o chestie, dacă tu scrii pe site-ul tău știrea respectivă după ce au mai scris-o încă 20, clar n-ai nicio șansă să mai fii în prima pagină. Dar dacă tu o scrii primul și vin alții 20 de la tine, depinde dacă, și dacă, de paroace. Dacă te chemă Antena 3, nu, apare. Depinde și de site-ul. Asta zic că e foarte autoritar, dar chiar dacă tu ai un site cu o autoritate mai mică în domeniul, în pe ușa respectivă și scrisă. Vlad, gândește puțin. Depinde site-ul de concurent. Dacă eu scriu înaintea ta care... eu scriu atât la am, să zicem, clar nu am pus afară înaintea ta, pentru că Google nu intră la mine pe site prima oară de când intră la mine. Exact, de cât de rapid intră Google pe pagină. Dacă e un site, dacă e trecere între două site-uri ideale... Indexare. La momentele de indexare, deci dacă prima dată a indexat știrea la mine și rolul îmi indexează la tine, la mine îmi apare primul. Doar dacă ești de autoritate mare, într-adevăr, atunci te duce mai sus. Și întrebarea de postare, de care ești dat, e important și la... Da, înainte ca să, că toți suntem acum foarte așa, am transit pe o discuție, vreau să zic că există o asociație care se numește Asociația celor care se ocupă de SEO și PPC, care e informare și care așteaptă un e-mail. Deci pentru cei interesați, scrieți-mi mie sau lui Bolivian și vă dăm mai multe detalii. Este asociația tuturor celor care fac ce sunt în domeniul personal. Are legătură cu asta, cu WordPress? Nu sunt. Scopul asociației să dezvolte piața, să duce piața, să genereze lead-uri pentru membrii și să te poziționeze ca specialist în domeniul ăsta. Adică și să reglementeze oarecum. Ca la sat. Ca la sat, da. Adică decidem împreună, membrii, deci membrii împreună cu un board director, cam care sunt direcțiile, să nu le permitem alții să pocălească clienții și tot așa. Mini-brat, asta e mini-brat. Nu neapărat. E o asociație a profesionist de oameni care se ocupă de acel domeniu. Poți fi de sindicat la Medoret. Sunt vicepreședinte, dar e doar o întâmplare. Poate să fie altcineva vicepreședinte în curând. Dar deocamdată... Mi s-a propus cea mai tare de prim vicepreședinte. Prim vicepreședinte sunt mulți. Prim vicepreședinte e o rățică. Face congres la toia. Da, da, da. Poate vine și... Și platformă de grea. Eu mă ocup de pia și eu văd cine vine. Data viitoare cine vine, marți, cine vine la lumea să... Mariana Duma și Ioana Ionită. De la o idee civică la succes, viitor, promovare online. Dacă îl știi de multe ori, eu vreți. Ok, mai departe. Gata, Ionus? Next! Nu stai ca... Cristian. Acasă e foarte interesant. Tu continui și o să vezi până când e în ție. Alinor Sofai, care avea o ligată cu tochia ta, Alinor Sofai. Ce, e acolo? Ai ajuns? Nu, primul Alinor Sofai, ah, ok, plug-in. Deci. All-in-one SEO pack. Dacă puneți all-in-one SEO pack cu setările standard, așa, cu setările standard are no index și no follow, no archive și no index, o chestie de genul ăsta, pentru categorii și taguri. În opinia mea, asta e page scalping și în opinia mea, și am dat un link pe Twitter și printre alte linkuri, am cerut să fie refollowit, retweet-uit, așa. Deci, setarea asta standard a all-in-one SEO pack e una greșită pentru că îți face page scalping în site, Google o să zică asta indexez, asta nu indexez, mai bine nu indexez nimic, mai bine o să am probleme, mai bine nu știu ce. Cel mai bine e să ori nu pui all-in-one SEO pack, ori când pui all-in-one SEO pack, ești atent și debifezi aia cu no index și no follow pentru categorii și taguri. All-in-one SEO pack e un plugin foarte ok pentru titluri și descrieri, dar nu și pentru tot felul de alte chestii. Exact.
Dar vreau să întreb, ok, de ce să nu pun un index pe categorii și pe lectură? În articolul pe care ți-l recomand pe lectură, se spune așa. Page counting is wrong. Google știe mai bine decât tine. Chiar știe mai bine decât tine. Ce ar trebui să indexeze și ce nu ar trebui să indexeze pe site-ul tău. Tu ar trebui să-ți editezi pagina de taguri și categorii în așa fel de, dacă o faci corect, poți să faci o pagină cu taguri și categorii fără conținut duplicat. Sau și dacă e conținut duplicat, Google nu o să, în mod normal, problemele pe care le ai, problemele care le ai cu conținutul duplicat, taguri, categorii și posturi, sunt mai mici decât problemele pe care le ai spunându-i lui Google, asta indexează, asta nu indexează, intră acolo și nu intră acolo. Asta este page scouting și nu știu ce, e la limită, știi? Și sugestia mea ar fi să ori să-mi pui ori în ONTOPEC, ori să-ți demifezi chestiile alea. Oricum, chestia asta a fost gândită pentru a nu pierde page rank de pe posturi și index. Pentru că, știi, înainte de ultimul update, dacă aveai paginile neimportante, cum sunt cele de pe tag-uri și third subservice, toate pagini pe care le puneai cu nofollow, pentru a nu-ți pierde din pagini cu paginilor de pe care aveai link către. De acum, după ultimul update, pagini puse în parte la toate link-urile care pleacă de pe pagina respectivă. Într-adevăr, pe paginile care sunt cu nofollow nu pleacă pagini către ele, dar către celelalte care au link-ul cu dofollow nu se duce decât porțiunea de pagini cât îi revine împărțind la coare. Deci, în opinia mea, pe scaltimul nu e cine știe ce mare e fus și ar trebui să-ți faci în așa fel încât site-ul, încât să nu ai probabil pagini. Deci să indexezi numai paginile care pun conținut, adică pun pagini de adică tu spui cu pagini de taguri să nu le indexezi. Să nu-ți bagi capul cu chestia asta și să-i spui Google-ul, asta e pagina importantă, asta nu e pagina importantă. Deci, să indexeze tot. Da, dar e conținut. La Word, păi nu, dar nu ți indexează, că WordPress admin îți cere login, da? Login și ce ai peste login, nu ți indexează. Da? Deci nu ai ce problemă. Poți să pui all-in-one, dar să nu te bifezi chestiile alea cu nou index, are două opțiuni. Dar majoritatea oamenilor când își pun, deci all-in-one se opreac, mi se pare că e cel mai downloadat plugin, prin cel mai downloadate plugin de WordPress, da? Dar e considerat cel mai bun. Și e considerat cel mai bun din cauza că are avea chestia asta cu page rank scalping și o foloseau foarte mulți blogger înainte și din cauza asta a fost chestia cu no index, no follow. Dar acum nu mai e valabil și ăștia nu și-au updatat plugin-ul. Într-adevăr și asta e chestia. Hai să nu mai arătăm acum. E o chestie simplă. Ia bine, hai, la fuci. Hai acum să mergem pe prezentare. Ți-a picat? Nu. No. Acum, știi că am acolo keylogger. Ai parola aia cu steluțe și eu am tot pe aia. Nu, da, am eu keylogger. Te-ai pierdut. Nu e al mie. Ce vede? Vezi că ai pus parola. Nu știu câte care te dai parola. Vezi că am înregistrat ce ai tastat pe acolo. Îți dai seama că am un keylogger și o să mă duc la peste mei. O să mă duc toți. Să nu dai logout când pleci. De aici nu, de aici. Da, nu, în stânga. Uite la tools, vezi că e la tools. Deci să expandezi întâi meniu ca să nu facem cu un click. Hai, putem cu un click. Lasă. Dar nu facem un click. Nu, dacă îi dai să expandezi meniu. La settings, scuză. Nu fac click, fac click pe săgețica aia. Uite, încă un click, eu dau milioane. Dă mai jos, mai jos, mai jos, mai jos. Mai jos, mai jos. Pe anunțurile altora. Uite, ai opțiunile alea. Deci alea două. Uite, alea două. El știa opțiunea, dar a lăsat-o demo ca să vedem noi aici. Da. Bă, ești nebun. Da, tipenalizat. Ce are vin standard. Deci ok, puteți să... Deci asta a fost educativ. Deci dăm și noi DM. Dăm și noi DM. Da, nu uita, lasă-mi pune eu de mai aici. Își pune reminder să-ți ceară un DM. Dacă îți dai seama ce-ai făcut, tu mai unleashed doom. Am multe. Se oferi image-i, e pentru imagine. Să cred că ai văzut, au un mod se opet. Dă-n apoi cu oameni. Așa. Acolo văd că ai post title format. Poți să scurtezi exact cum ți-a pare un DL-ul? Da. Ăla-i title-ul. Title-ul. Păi title-ul, pardon. Da. Da.
URL-ul poți să-l modifici din permalinks, care sunt... Da, sunt din permalinks. Da, și de acolo. Acolo e foarte ușor de modificat și are, îți ia și descrierea, la asta e mișto la... E foarte, e foarte tare la chestiile astea, cu titlul, descrieri, meta, ori, e tare. E pentru mine, e automotivațională. Am înțeles. Mai oricum, nu poate atentă la permanent, e un problemă. Ok, SEO Images e nouă. SEO Images e pentru imagini. E fără signat chestia care face signat pe automat. Nu-i mai arăta! Forma asta, așa? Nu, că văd și învață, nu e bine, nu. Nu vrem asta. O să iasă eu mult pe locul 2 la eu. Ce-ar fi cineva să închizi pe mine și să zică acum facem pe cuvântul e munteanu. Foarte multe chestii din asta de recrutare și management. Deci eu dacă sunt un șaș și mă apuc și optimizez pentru, să spunem, un nume de firmă pe care îl manageriez tu și aduc primele 3 rezultate, zic 2, 3, 4 rezultatele, niște blog posturi foarte nașpa despre firmă. Ce faci? Acum știu. Dacă te-am prins... Prima dată te taie fizic. Prima dată te taie deci fizic. Înțelegi cu cheia pe mașină, după aia vedem noi cum o rezolvăm. Da. Păi nu. Mă rog la Dumnezeu să nu ai absolut niciun interes. În primul rând, lucrurile sunt atât de dinamice. Nu. Ai interes. Dar lucrurile sunt atât de dinamice. Încât, nu mai zic, nu e chiar atât de simplu și plus de asta, cum identifici tu, trebuie să-l check de zi. Ai și vrei să-l faci, zice că faci ceva rău, nu? Eu optimizez pe numele firmei, că până la urmă asta e. Dar nu mai numele firmei, ci și eu related. Eu zic că aveam... Și related, atenție, deci vorbim de tot brand keyword. Nu, dar zic că foarte de gen. Atenție, vorbim și de restul, dar nu mai de numele firmei. E suficient numele firmei și te-a terminat. Până la urmă, asta e cel mai important. Bine, ok, da, să poate să faci chestia asta. Dar șansele sunt destul de mici, pentru că gândește și eu fac chestia asta. Adică, cum să fii mai bun de mine? Hai să zic o chestie, hai să zic cum Ionuț, fii atent, Ionuț, ascultă puțin. O firmă de lacăte din SUA au filmat unii pe YouTube, un pix cu poți să desfaci lacătul. A ajuns clipul, când căutai numele firmei pe Google, primul era clipul la YouTube în care i-a arătat cum poți să desfaci lacătul. Deci ăla era primul rezultat după numele firmei. Ce? N-ai cum să-mi pierdici asta, voi despre asta vorbim mai despre. N-ai cum să-mi pierdici, da? Asta se cheamă SEO bombing. O să faci, mai faci surprize, faci și filmuleț. Nu sigur de niciodată. În care faci un filmuleț. În care dai un mai mare filmuleț. Ionuț, pe care dai un Ionuț, asta e aceeași, e sigur cauți pe Google link-ul. E SEO pe un bombing, se cheamă și bombardezi un link cu un anumit. Da, uite, apropo de chestia asta, am văzut o chestie recent, cum să scoți rezultate din primele pagini folosind link farm-ul și din astea, 302 redirects. Era da, un post link care, deci, automat, tu bombardai site-ul respectiv, adică pagina respectivă, în care... Adică, pentru tot momentul de spam, 302 redirects și, pe urmă, împreună cu niște redirecturi prin meta refresh. Și automat părea ăla că e o pagină care spamuiește și era foarte probabil să o ducă la vale foarte. Deci cum faci asta? Deci cum îi faci până să pare că e spam, pagina respectivă cu foarte multe link-uri 302 care sunt temporary redirect. Deci asta îi face să pară că e site spam, deci link spam. Și e foarte probabil să o duc jos de tot. E făcută faza? E făcută și foarte mulți discută pe ele pe multe forumuri. Nu știu în ultima vreme, pentru că era vei fan de un an. Nu, cred că mai merge. Deci am avut probleme, dar la modul... Ionuț, eu întreabă industrie în SUA, se cheamă, nu știu cum, reputation manager. Sunt ăștia care se ocupă fix de faze de genul ăsta și ei au două soluții. Una e să încerce să convingă hostingul, Blogspot, WordPress-ul, oricine să că... Da, asta e chestia asta inițială. Da. Și a doua, să încerci să... cum a apăgat la 2, 3, 4, să bași tu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 și să-l dai pe pagina 2. Da, e foarte greu. Deci noi facem asta. Deci, pre-reputation management-ul ăsta implică.
adică pe parte de SEO, adică ce înseamnă SEO pe parte. Dar sunt unii specializați care fac numai chestia. Dar mai am o variantă. Dai un flat. E 200 de dolari. Păi, a picat... Stai că a picat-o dată. Cât? Nu se pici tot. Chestia? Da, și dacă ai un site precum, nu știu... Dacă e hostat pe un... Hotmuse sau... Da. Sofedia. Sofedia. Cum a fost cu Auto, cu Sofedia. Păi nu, dacă e blogul lui, poți să-l dai jos super rapid. Nu poți să-l dai jos. Chiar dacă îl dai de două, cum a rămas de ce? Am fost pe ce? Google a anunțat prin octombrie-noiembrie ceva că oficial e total disregard când se uită la comentarii pe bloguri cu do follow, au tendința să se uite la ele ca spam și eu am folosit foarte mult metoda cu do follow și am avut, am putut foarte ușor compara before and after, da? După ce au anunțat asta pe blog, am observat că ranking-ul pe site-urile pe care făcuseam comentarii cu do follow pe bloguri au scăzut. Au scăzut, da? Deci, e ok să folosești, dar e zona gri spre negru chestia asta, comentarii pe bloguri cu Dufalo. Din partea lor care fac, nu din partea celor care spune Dufalo, da? Ideea e dacă vrei să faci SEO cu, pe bloguri cu Dufalo... Da, apropo de chestia asta cu Dufalo, nu follow. Niciodată să nu iei 100% link-uri doar Dufalo, că atunci chiar e nașpa și, într-adevăr, poți să pățești. Și poate, dacă ai făcut doar chestia asta și din cauza asta să se întâmplă. Undeva, gândiți-vă că comentarii, 80% din bloguri au no-follow, 20% do-follow. Cam la fel de mic să păstrați proporția și la tine. Între no-follow, do-follow, pare cât mai rea. Dai do-follow la link-urile din articol. Da, și no-follow la comentarii. Să știi că în România procentul e ceva de genul 2-3%. Deci sunt foarte pe bun în România. În general. Nu își pune nimeni. Nu știe Google că ăsta e România, nu cred că face diferență. Okay. Așa, related post e chestia care se folosă foarte mult în magazinele online. Chestia cu poza vânătoare sau consumul vizitatorul a mai vizitat și aceste produse. E ideea să primiți... Nu, de lucruri am învățat. Asta cu related post o făceam, nu din programare, nu făceam de bani. Da, ideea e să... Da, ce zic al cu WordPress e foarte bun. Crește credibilitatea unui post prin trimiterea de link-uri tot din site-ul tău către postul ăla. Da, asta e... Poate să fie credibil relativ, Îmbunătățești foarte mult. Dar de ce n-ai spus despre astea pe blogul ăsta? Asta era secret, nu? Cine a spus, mă, poate? Îmbunătățești foarte mult link. Eu personal nu sunt de acord că ai nevoie de related post de acolo. Deci astea nu sunt obligatorii. Așa, plugin-uri de care ar fi bine pus, nu sunt mii. Deci eu acum am dat referințe de 3 ori. Dar eu mi se pare related post, eu sunt super pentru related post. Face link interna maximă. Exact. Și stăteam și mă gândeam, n-ai scris despre el. Da, bine. Deci, din punct de vedere al uzabilității, related post nu fac mare lucru. De ce? Din punct de vedere al uzabilității chiar fac. Nu. În opinia mea, nu sunt un plugin. Deci, asta ar trebui să fie o gestă. SEO îți creează un foarte bun, un foarte Dar și abilitate și utilizatorii, da. Dacă deci, de Google Analytics pe site-ul Comer, m-ar interesa să văd și alte articole. Ești de acord că dacă sunt 3000 de plugin-uri WordPress, toate aveau la început un rol? Au un rol, au o idee bună. Eu sunt de acord că toate astea și în principiu și astea e o chestie ok. Dar eu aș pune în lista asta chestii care, domnule, puneți-l, că dacă nu, nu se poate să trăiești. Da, uite, de exemplu, Google Analytics for WordPress e bullshit. Adică eu l-aș băga în footer direct. Adică stai ce faci, scrii, bag un plugin. Păi stai că e optimizarea basic.
Nu-i neapărat cu întrebări. Adică nu știe omul de obicei să ducă în temă, să-și da, confute, să schimbă tema, nu mai merge. Unul de social media. Care nu știe. Dar unul de social media. Eu nu știu, you are too advanced. Ce temă, ce temă ai, știi? Nu ne-ai zis că am învățat 4 lucruri mai. Unul de social media, nu de ce temă ai. Dacă ai o temă, cel de social media. Asta cu 302, dar trebuie să mi-ai explic și n-am ce lucru. Cum e foarte simplu. Ai fost înțeles-o, dar vreau să văd examinit chestiile respective. Poze, ceva cu poze. V3. Da, cum ar fi campanii. Ok, ceva e. Pe text acolo. Start talking. Dar oricum, singura la ăsta, armă împotrivă, e să vorbești cu hosting să-i tai site. Dacă îți face cineva, merge ce ai nevoie. Dacă îți face chestia asta cineva, pe site-ul tău, e singura opțiune. Dar poți să-l dai judecată. Pentru că e ceva malware până la urmă. Asta facem România. Nu putem să explicăm că se înregistrează. Nu poți să faci chestia de asta, că nu e... Adică, poate să nu scrie neapărat de... Când vorbim de pre-interpretation, nu vorbim neapărat de lucruri rele pe care le scrii. Poate să scrii lucruri... Aici vorbim de user experience. Și dacă spun user experience nu e, e negativ, dar nu e neapărat negativ, nu e ok. Adică tot nu e ok, trebuie să fie pozitiv. Trebuie să existe și negativ, dar trebuie să nu fie și produs și prost. Adică nu trebuie neapărat să te lezeze, să zică serviciul ăla e de 2 lei. Ca să poți să zici, zici corect, nu am testat serviciul ăla și mi se pare nașpa că ai serviciul pe serviciul ăla. E mai bun la post, mă. La e mai bun la... Da, mă vorbim multe trei copii. Poți să customizezi cum vrei tu acolo, să te apare de poate în funcție de tag-uri sau... Sunt mai multe plugin-uri de replit. Acolo era unul, dar sunt multe care... Nu, dar cum îți apare related post? Adică poți să customizezi... Nu, în general îți aleg după tag-uri, după cuvintele cheie, chestii de genul ăsta. Se uită la niște chestii, are niște chestii. Ideea este și tu. Nu, nu, e automat. Ăsta e automat. Da, mă, ce faci e automat. Da. V3 totul fiși verificul validarea codului în V3. Ba, e și ăsta în plus. Mie îmi trebuia, dacă le făceam postul, le făceam simplu, le făceam în HTML și le dădeam copy-paste și mă gândeam să punte ceva. Și mi erau de multe ori valide. Îmi făceam posturile, nu le făceam în oră. Dar WordPress îți închide singur tag-urile. Bine, nu știu dacă știți, dar eu port o versiune de WordPress pe blogul meu de aia, 1.9.3, nu știu aia, 2.9.2. Nu mai comentez la tine, gata. Îți arăt doar la tag, dacă vrei. Da, până când o să vină unul și să zice, nu-mi place ăsta lui Ionuț, hai să vedem de la 1.9.3 câte exploituri sunt. Ce mi oferă exploiturile care sunt? Este și pe 2.9.1, un exploit care îți oferă cerul. Deci... Bine, îmi lasă dar vezi că update-ul, dacă faci acum, a făcut un backup înainte la bază de date. Recuperai parola pe un alt mail, pe un total alt mail. Băgai, iau o chestie de XSS și băgai una la adresă de mail și trimitea parola de admin. Așa și PSO post text ăsta face exact robot text. Zici, sunt două. Mă rog, am găsit două pentru robot text. Să spunem că sunt mai multe. Era unul care zicea unde să se ducă sau și unde nu și unul care dusea la toate... Dacă faci XML site, nu-ți face automat robot text? Da, ce faci. Și ce face ăsta în plus? Ăsta, mă rog, sunt două, ți-am zis. Ăsta care puneam eu, dădea alău la toate... la toate... Nu, te pare de la lor la toate motorile de căutare pentru site-ul tău. Era o teorie cu căruia, dacă motorul de căutare nu-i spui că site-ul există, nu intră. Bă, nu Google. Și alte site-uri. Dacă orice robot să existe, dacă îi pui allow all, nu e același lucru cu ce zici tu? Teoria aia se spunea că nu, și de aia s-a făcut și plugin-ul ăsta. Cum are comand pe site, de exemplu, dar te-ai la comand pe... Deci că dacă nu-i spui, nu-i... Da, nu-i spui specific. Băi, tu dă-i mage, vină-n coa, băi, tu vină-n coa, Iacu, vină-n coa, ceva de genul. Dacă le zici toți, ei nu se uită. Păi nu se uită, nu se uită. Dacă nu-i strici pe nume, nu se uită. Se simte pe... n-ai numenit, nu-i numele meu. Dar zici că Iacu câștigă teren și Bing. Iacu e preluat de Bing. Și acum ne va spune Olivia despre recuperarea de bază de date, să începeți să spui. Deci există un plugin care se cheamă WPD. DB backup, WPDB backup, așa se cheamă, WordPress Database Backup și îți face backup la baza de date, îți trimite când vrei tu zilnic, săptămânal, lunar, îți trimite pe e-mail
un backup al bazei de date. Îți faci un filtru în corp de e-mail să fie automat salvat. Mamă, deci câte lucruri importante am învățat. Deci știam pe asta, mă, dar nu mai deci nu merge cu un nou doială. Nu văd de achismet spam, n-ai achismet spam acolo. Dar ăla e automat, adică. Dar e automat, poți să nu-l activezi. Dai seama când am instalat pe WordPress-ul? Ce? Dai seama când era automat. Ce e automat, mă? Nici nu poți să instalezi plugin-ul automat. Deci aia cu instalat plugin-ul automat la versiuni de-astea mai noi. Asta cu WordPress ce am văzut. Trebuie să apară WordPress 3. Îți dai seama că la 2.9 joie. Mai să nu mă vând de WordPress 3 pentru Ionuț, că eu de mai că am bază de câțiva ani. Pe Facebook, Twitter, așa. WordPress deschid către pare de social media, social bookmarking, mai ales cu plugin-ul ăla care îți poți face cât de cât ușor social media să nu te apuci să copiezi. Asta să știi că orice site e deschis cu... De ce e mai deschis ca altele? De exemplu, Facebook nu acest site ți... Stai, Facebook e altceva. Aici WordPress e o platformă de blogging care compari cu alte platforme de blogging. Da. Există de social media, nu știu, ăsta. Care? Blog, Blogspot. Blogspot, așa. Așa. Deci poți să spui cum îți pui pe WordPress, să spui și pe Blogspot. Da. Ok, un plugin de... Asta adică, este tot și poți să faci da. Adică ăla, atu any, e foarte lame. Adică ai un kill de JavaScript acolo și să încarci într-un an, deci trebuie. Dar nu trebuie să apeși neapărat, doar dacă apeși. Nu, să încarci pe cu... Da, da. Ca să încarci pe ok. Deci vreau să întreb și o legătură cu social media. Chestia că îți spunea că poți să spui fanpage-ul, badge-ul, Facebook sau spui retweet cu butoane de share și fii de retweet-uri la... Asta este chestia ce-ți place de social media. Nu, dar de asta când am intentat de care și mă dau cu o mână de ceva nou. Da, îți place de social media. Pe asta cum îi chinuie, asta e... Da, mă, deci tu mă vezi, da, eu îți vorbesc din experiența. Dacă unul care nu știe, un utilizator, pe care vezi. Cristian, te rog, până la sfârșit și la sfârșit o să fie Q&A și nu știu ce. Nu, dă mai încet, dar poți să zici? Da, a luat dintr-o carte, de fapt, a luat dintr-o carte cu... de blog care care și-a știgat, pe exemplu, lui cu cei care au deschis lacete cu Pixul. Ok. Dar cred că am dat aceeași carte, că știi. Cred că am discutat aceeași carte. Ok. Am dat aceeași folosire, mă, spui, sunt PPC, ca să zic pe unde PPC. Să ai duce optimizat, da. Mai tare. Nu, mă, citeam și îmi zic pe ce are la mine, după dar să ai te numai nevoie de optimizare, cum probabil mulți care fac PPC să le vede problema ca un promovat un site neoptimizat. Da, da, e deja o problemă. Pentru SEO e total diferit de optimizare pentru PPC, adică... Dacă nu mai ușor să optimizezi un... Da, poți să faci, mai faci o pagină imediat, mai faci o pagină, mai faci o pagină, mai faci o pagină, mai faci o pagină, mai descrii un produs, mai pui acolo un... Da, dar în general nu poți să păstrezi pentru... Evit să te rovede problemele clasice de... Da, mă, dar mai trebuie un formular, mai trebuie... Asta zic că, în general, un blog are foarte multe locuri... zone care îți atrag atenția. Ceea ce nu vrei într-o campanie de PPC, vrei să fie către call to action pe care... Hai să uite ce campanie de PPC faci. Folosirea campaniilor de pay-per-click doar pentru lead generation. Dar nu așa la lead generation, vânzare... Dar poți să faci o campanie de pay-per-click. Nu zic că ai o campanie de pay-per-click ca să faci cu vizitatori pe site-ul tău, pe blog. Nu pentru că informam blogul meu, dar... Am făcut campanii de pay-per-click ca să generez comentarii la articole. Sau ca să generez abonați la feed-ul RSS. Sau ca să generez oameni care au... să generez trafic pe un păi de ce? Îți explică-mi... Care e rațiunea? Da, care e rațiunea. Cred că așa a făcut. Ca să dezvolți o comunitate, ai nevoie de trafic. Și cel mai calitativ trafic pentru comunitatea aia, ținit targetând intenția. Intenția de caut muzică, caut filme, da, caut... Și branding. Branding.
Okay. Cristian, continuă până la sfârșit și luăm întrebări la sfârșit. Nu mai lăsa să comenteze, după aia comentează. Păi uită la până la sfârșit, că ne-i conduce mai puțin. E foarte bine să uităm. Da, indexarea site-ului probabil este indexat site-ul, dacă nu e foarte ușor de indexat, adică trece peste monoră clasă de indexare. Zi ușor, zi. Și bine, dacă are un impact SEO ăla așa, e foarte bun pentru că dacă e și articolul frumos făcut, e și relevantă pagina pentru un cuvânt. Și poți faci pentru un grup, poți faci pentru o temă de cuvinte, adică e destul de rapid. Vizitatorul este mai vizitat. Mai faci o pagină, faci o pagină, faci o pagină, faci o pagină, nu stai să... Așa, adică vizitatorul este mai vizitat la lecții pe gen blog care au ca scop nu să cumpere. Deci dacă să cumpere, nu. Nu înțeleg câteva campanii în România care sunt făcute pe bloguri, pe pagini, nu sunt foarte, gen affiliate marketing, ai care sunt pe vânzări de produse și sunt făcute pe bloguri. Exact, că sunt pe bloguri, nu? Păi da, dar asta nu înseamnă că e bună. Asta mă reduce. În momentul în care mi-ai pus pagina aia și ai rugit să vreți și așa, și pagina asta a rugit să vreți și... Dar nu știu ce e mai ideal, dar, de exemplu, pentru un utilizator care nu știe foarte multe, când de la familia asta am plecat, de a-și face lor atât, dacă știe foarte mult și ar avea bani și ar fi companie și ar face altceva, e ușor să facă și campania de PPC pe blog și e și ușor să integrezi, să facă și tracking-ul, dacă până la urmă, dacă prea să fie mult. Ce ne-ai dat peste campanii, peste site-uri care au site-urile foarte proaste și neoptimizate? Deloc, deloc. Și nu le poți face optimizare, poți să implici în chestia, dar am un blog. Și atunci poți să îi zici, ok, dar nu facem mai, dar uite, dar dau un textul ăsta în blogul ăsta, care e relevant pentru cuvântul ăsta și trimit trafic acolo cu link-uri în blog, sau cu banner-a și cu banner interne, nu știu ce, care cheamă către acțiune, către elemente din, nu știu, către telefon sau sună-mă sau... Adică... Da, deci varianta complicată. Nu e complicată, gândește că poate n-ai, dar dacă n-ai pe pagina aia, dacă n-ai pe pagina aia nimic, dacă n-ai dreptul să-i faci, n-ai cum să-i faci. Că nu, n-ai cum, nu se poate, n-ai, zice, nu, domne, nu te bași peste da, site. Asta zic. Păi da, dar zice, nu te bași peste site, îi spui că, uite, dacă nu mă bag peste site, da, rezultatele sunt... Dar ce aia nu există ca și argumentație, n-ai ce să argumentezi. De ce? Sunt companii, spre exemplu, care au ca site-ul mamă, un, care au un anumit site mamă și care nu au voie să modifice și ei. Sau Flash, sau e site-ul Flash. Nu, da? Și atunci în blog ai libertatea să dau și exact cum ai libertatea pentru copywriting în acturile din AdWords, ai mai multă libertate decât în bannerile din campaniile predefinite de agențiile lor de medie. Că le zice, ok, ai bannerul ăsta, livrează doar bannerul ăsta, care are un mesaj cu awareness, versus să faci un act care îl faci pentru click. Și îl faci cum comunici tu, cum te gândești tu. Și ai libertate la copii în app, dar n-ai libertate în banner, că n-ai cum să modifici bannerul. Și atunci, adică sunt niște probleme, cum să zic, întâmpinate și datorită acestor lucruri ajungi la concluzia că, uite, de exemplu, o soluție asta mi s-o va interesa. Deci ușor să creezi pagini diferite pentru fiecare campanie pe PPC în parte. Asta, dacă ai mai multe campanii pe PPC. E mai ușor de urmări cu Analytics, că, nu, e mai ușor de urmări pentru cei care, cum zicea Liviu, că el își urmărește cei care dau comentarii pe Analytics, ca goal. Și mai ușor de urmări cu magazin, nu ține aparat de PPC, ține și de WordPress, de face către WordPress-ul, de partea lui. Aplauze!